Dimineața a venit cu miros de brioșe umplute cu vișine și cu grădina bogată ce înflorea pe printul ținutei mele. Paharul cu suc proaspăt, în nuanța soarelui, s-a așezat lângă gemul de căpșune. Livrare dulce pentru clătitele așteptate, iar oul prăjit, soarele prins în câțiva nori, a completat totul. Așa cum o face de fiecare dată, hrănitor și plin de energie. După care au urmat filmările, vă dați seama. Imaginează-ți o după-amiază la Orca Lotus Beach. Lumina caldă pătrunde printre ferestre, iar tu savurezi deserturi delicate, puse în valoare de un ceai aromat sau o cafea aburindă. La patiserie este acel loc cochet unde timpul pare că se oprește, doar pentru gustul dulce al momentului. O ambianță elegantă, rafinată și relaxantă, perfectă pentru a reîncărca bateriile în mijlocul vacanței tale. Prânzul și-a croit drum printre un curcubeu nesfârșit de delicatese culinare, fiecare farfurie purtând o nuanță de savoare. Pentru ca spectacolul din fața ecranelor să fie pe cât de gustos, pe atât de echilibrat în culori, am intrat în culisele restaurantului și i-am întrebat pe bucătar ce paletă cromatică pregătesc pentru deserturi. Doar așa am putut să aleg ținuta perfectă, una care să se asorteze nu doar cu atmosfera, ci și cu dulceața momentului. Ulterior mi-am făcut apariția din nou la patiserie, nu atrasă de deserturi, ci de priveliștea panoramică asupra Marmarisului. Restaurantul se transformă într-un spațiu rafinat, cu mese frumos aranjate și cu un bufet spectaculos.
places in my life, run away with you. You were my first love. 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 Seara s-a așternut cu o cină ca un tablou viu, dulciuri delicate, sushi proaspăt și midii savuroase. Fiecare farfurie o poveste de culoare și savoare. Notele de vioară se strecurau printre aromele preparatelor, legând culorile gusturilor și atmosfera într-un flux de plăcere și rafinament. Sângele meu, năvălit în obraj de la căldură, a refuzat să dispară și s-a extins pe rochia mea îndrăgită, atât de mult adorată de vânt. Următoarea zi m-a purtat spre inima Marmarisului. Călătoria a început din port și la prima vedere părea o simplă plimbare. Dar curând m-am trezit prinsă într-un bazar vibrant, atât de plin de culoare, mirosuri și sunete, încât am crezut că nu voi mai găsi drumul înapoi. Aduce o combinație echilibrată între mâncare mediteraneană și internațională.
Beach Icmiller, Marmaris, este locul unde luxul, marea și distracția se împletesc. Considerat unul dintre cele mai elegante beach cluburi din zonă, Icon se află chiar pe plajă, într-un cadru natural spectaculos, unde albastrul apei se unește cu decorul modern și sofisticat. Plaja privată oferă șezlonguri confortabile și cabane de lux, perfecte pentru relaxare la soare. Personalul atent și serviciile impecabile creează o atmosferă exclusivistă, iar meniul barului aduce cocktailuri colorate, preparate proaspete și gusturi mediteraniene. Icon Beach nu este doar despre liniște și relaxare. Aici serile se transformă în adevărate experiențe de neuitat, cu DJ, lumini, dans și o energie vibrantă, ce atrage turiști din toată lumea. Fie că alegi să stai liniștit pe malul mării sau să participi la o petrecere până târziu, în noapte, locul promite o vacanță memorabilă. Love me, are you riding? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you, and I need you, and I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Eleganța Icon Beach se regăsește și în legătura cu hotelul care aparține aceluiași proprietar, ceea ce face ca experiența să fie completă. Confort, servicii premium și peisaje care îți taie respirația. Make me your selection, show you the way love's supposed to be. Baby, you should let me love you, love you, love you, love you. Yeah, yeah, I love you. No one above you. That one, it is love to nobody. That one, all another nigga. Lover, I wanna be a lover forever, forever. Yeah, baby, my Valentine. Can I you to make you what the marriage of the race? If you leave me a good time, I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest. Loving the bottle in me, I am so obsessed. I want to chop your bubble. Never did it back on the street. Open up, make us feel. You me love one thing, me make a bad man sing.
tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. I feel tonight's the night. Let's spin it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Knock on my doors. Jump out that sofa. Let's get fill up my cup. Muzzle top. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's do it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we go. We got it right. Here we go. Here we go. Now we on top. Tonight you will show. Body rock, rock. Let's go. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Mulțumesc, Marmaris, pentru vacanța minunată. Am plecat cu amintiri de neuitat și zâmbetul pe buze.
dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sad.